prieten, prietena ta, Raluca, este plină de superstiții, cred că le știi. Pe toate, cu ceasul, cu ce nu poartă. Tu ai superstiții? Băi, am. De revelion trebuie să port tot felul de chestii, gen lenjerie roșie, bani în pantofi, 12 boabe de struguri, să nu tragă pisica prin față, să nu mă întorc din drum, pentru că dacă mă întorc din drum, mă întorc și mă stau așezat pe pași și mă gândesc să nu meargă rău. Am, da, sunt superstițios. Ai folosit vreo chestie de genul în cariera ta? Tocmai, uite, ai zis, nu fac asta, că o să meargă rău. Tot o superstiție, ceva. Nu, nu neapărat. Nu plec de la premiza că dacă fac ceva o să meargă rău. Sunt un om extrem de pozitiv și atunci plănuiesc tot timpul de la premiza că totul îmi iese așa cum mi-am propus. Adică bine. Zi-mi cum ar putea un tânăr designer să lucreze cu tine. Păi dacă ar fi ascultător așa cum au lucrat și am lansat mulți designeri pe piață, ar putea să lucreze. Dacă nu, ar face ca alții care mă copiază și care se dau drept designeri. Niște non-valori. Și o singură întrebare mai am. Știi fiecare piesă pe care ai făcut-o de-a lungul timpului, o recunoști? Doamne ferește, normal. Am făcut mii și mii de piese și recunosc fiecare produs. E firesc.